Ciao, sunt Sabrina. Și eu sunt Jack Sparrow. Și astăzi o să facem o emisiune despre Halloween. Ciao, sunt Sabrina. Și eu sunt Jack Sparrow. Și astăzi o să facem o emisiune de Halloween. Spune-mi numele tău, creatură din iad. Cine ești? Eu sunt vampirul Sânge Roșu. Oh, ăsta este înfricoșător. Hai să vedem ce conține dovleacul meu. Cred că conține o fantomă. A ta? A meu sună gol. Hai să vedem. Da, cred că e gol. Al meu e mult mai mare decât a tău. Ha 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 ha. Care preferați, copii? Ăsta sau ăsta? Ce greu e! Dar fiindcă am lucrat atâția ani pe mare, am și o grămadă de mușchi și pot să fac ce vreau cu ăsta. Bine, acum începe emisiunea. Eu vin de pe cealaltă lume. Am fost pe Perla Neagră și acum am venit pentru că tu m-ai chemat la emisiunea ta și îți mulțumesc mult pentru că o să fie o emisiune extrem de distractivă. Vampirule, despre ce o să povestim în emisiunea de astăzi? Astăzi o să ne uităm la videoclipuri haioase și la costume de Halloween. Sună foarte înfricoșător. Hai să începem. De Halloween e foarte important să aveți grijă. Ceea ce par statui, câteodată nu sunt. Uitați-vă la ăsta. Și nimic nu te sperie mai mult decât obiectele care explodează fără motiv. Are you ready? Yeah, I'm ready. Are you sure? I think so. Okay, let's see here. Okay, we blew up the whole thing. Pretty cool. Now, you see, kids. Știi ce-i haios, Sabrina? Ce? Când cineva încearcă să facă o glumă și nu iese. De fapt, îi se întoarce invers. Hai să vezi acest videoclip. Are you going trick-or-treating? No, probably. Ok, Sabrina, sunt curios. Despre ce este vorba în următorul videoclip? Oamenii fac multe prostii, dar în acest videoclip îți arată exact ce nu trebuie să faci acasă. Sunt foarte curios. Hai să vedem. E adevărat, să arunci un dovleac în aer și să scadă în cap e foarte stupid. Dar bărbații, și vorbesc bărbați, ca mine din păcat, fac lucruri și mai stupide când sunt împreună. Un pic de Halloween, un pic de alcool și uitați-vă la ce au făcut idioții ăștia. Check it! 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Despre ce este vorba în următorul clip, vampirule? Când vrei să faci o glumă la cineva și să sari pe el, ai grijă, pune-te pe ceva stabil. Dar să știi, Sabrina, că nu numai adulții cad ca nebunii când fac glume. Uitați-vă la acest copil, ce frumos! Nu vă zic ce face. Spune-ne, ce urmează? Bineînțeles, n-ar fi Halloween fără bărbați care se costumează în femeie. În femeie? Hai să vedem. And this is my stupid challenge. Următorul videoclip mă umple de rușine pentru că un pirat ca mine face niște lucruri atât de jenante. Sabrina, ești pregătită să vezi un idiot care se îmbracă în pirat și strică numele la toți pirații adevărați? Fii atent! Oh, motherfucker. Who's down? Este foarte interesant să vedeți că nu toată lumea se sperie de monștri. Uitați-vă la acest videoclip ca să vedeți.
Besito. Și bineînțeles, cu Halloween devine tot mai periculos să intri în dulapul întunecat ca să-ți iei o haine. Fii atent ce i s-a întâmplat la copilul ăsta când a încercat să-și iei pantofii ca să iasă la sport. Și ce nu-mi place la costumele de Halloween este că niciodată nu știi ce este sub mască. Ce vrei să zici? Uite-te la videoclip și o să vezi. Oh, he's scaring you? Why don't you take off my mask? Am vorbit deja despre dulapuri întunecate și lucruri care ies din el. Chiar? Da. Nu-i bai, hai să vă mai arăt un clip, o să vă placă. Să nu credeți că doar oamenii fac prostii. Să vedeți, chiar și animalele fac prostii de Halloween. Uitați-vă la acest clip. Acum. Put it back in there. Look. Ok, acum am ajuns în a doua parte a emisiune. Acum o să comentăm cele mai stupide costumații de Halloween. Ai înțeles? Da. O să vezi că nu este limită la fantezia umană. Și nu numai, din păcate, nu numai oamenii se costumează, până și animalele săracele. Uitați-vă la pozele astea. Uitați-vă la cățelul ăsta sărac. I-au pus secuia în cap. Uite ce cățel frumos. Și ăstălalt a devenit un Ninja Turtles. Dar ăstălalt e dintre preferații mei. Uitați, ce e un viespe, o albină, săracul cățel. Ți-au plăcut animalele? Da, dar asta nu e nimica. Trebuie să vezi. Sunt niște oameni care chinuie copii. Trebuie să vezi poza asta. Wow! Doamne! Ăsta e un pirat mai rău decât mine. Ok, fii atentă. Mi-a plăcut, dar hai să arăt eu ceva. Asta e foarte ridicol. Oameni care călăresc animale. Fiți atent la asta. Uitați-vă la asta. Uitați-vă la tipii ăștia trei. Unul călărește, uitați, un elefant, un cal, o cămilă. Deci vă dați seama ce stupid e costumul ăsta. Umbli pe stradă și zici că ai o cămilă în fața ta sau un elefant. Doamne, cine s-ar fi gândit? Ăsta ți se pare ciudat? Fii atent la ăsta cum s-a îmbrăcat. Doamne, dar ce-i? Un wc-ul? Exact, fii atent, are și hârtie igienică. Oh, mamă, mă doare capul, deci ăștia sunt nebuni. Dar următorul și ăsta e fantastic, uitați-vă la poza asta. Ce ziceți? El închis într-o cușcă cu un dinozaur care îl ține în mână. Deci, creierul meu e explodat și aici pe toți pereții. Nu-i așa, vampirule, că ăsta e nebun? Da, acum o să-ți arăt ceva foarte înfricoșător. Îți mai amintești de cu ce l-ai avut la început? Da. Wow! Wow! Ăsta m-ar speria și pe mine dacă l-aș vedea noaptea când vine cu capul de dovleac. Uitați cum arată omul ăsta. O să te mânc. Da, m-ai speriat. Ăsta mi-a plăcut foarte mult. Ăsta chiar mi-a plăcut mult. Dar vreau să zic un secret, o chestie interesantă. Nu numai copiii și animalele și oamenii se îmbracă ca niște idioți. Și perechile. Există costume de pereche. Uitați-vă la ăștia doi. Ce ziceți? Îmbrăcați în lingură și furculiță. Poate fi ceva mai stupid pe planeta asta? Dar nu-i tot. Uitați-vă la ăștia alți doi. Sandwich. Zici că îi deschizi sandwich-ul și pe o parte îi, ce știu eu, peanut butter, cum folosesc americanii, și pe cealaltă parte e Nutella. Doamne! Și în încheiere, vreau să-ți arăt cel mai stupid om dintre toți. Fii atent. Doamne! Deci omul ăsta nu are abdomen și l-a desenat pe burtă. Îți vine să crezi? Doamne! Să te plimbi așa pe stradă cu costumul ăsta. Oh, mamă! Dragii mei, emisiunea s-a terminat. Dar, nu înainte, vampirul să vă zică ceva foarte important. Dacă v-a plăcut emisiunea, nu uitați să dați un like, pentru
o încurajare să vă abonați dacă încă n-ați făcut-o și să dați coment. Ciao! Care monștri și fantome și zombi ies din iad și vin pe pământ și se amestecă